Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Hai să vedem. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem îndrăgostiții și roata destinului. De asemenea avem și puterea. O legătură pentru unii cu zodia Leu. Mai avem zodia Gemeni. Mai văd aici zodia Taur, Scorpion, Vărsător. Poate să fie și o perioadă de luptă, da? E ca și cum e o perioadă în care vrei să-ți schimbi destinul. După o așteptare mai mare, ești pregătit să faci o schimbare în viața ta și de asemenea ce văd aici e o perioadă bună în dragoste sau poate să fie vorba și despre o perioadă bună pe partea profesională, da? Însă văd aici clar că niște schimbări se produc. E ca și cum ești într-o perioadă în care crești, înflorești, ești într-o perioadă în care lupți așa cu tot sufletul pentru ceva anume. Da? Uite, văd aici un cuplu frumos. Poate ai un cuplu frumos în jurul tău sau poate ești într-o perioadă în care relația de cuplu e mai intensă. Pentru alții poate să însemne și o perioadă în care sunteți nevoiți să alegeți foarte mult între inimă și minte, da? Între carieră și familie, între viața profesională versus viața personală. Da? Bun, hai să vedem în continuare. În primul rând avem aici 5-ul de monede, da? Prima carte. 5 de monede înseamnă și o perioadă în care poate simți nevoia să stai singur, poate este o perioadă în care nu te simți bine din punct de vedere medical, știu eu, poate e o perioadă în care simți nevoia aici să te concentrezi mult pe lucrurile mărunte din viața ta. Este și o perioadă în care, bineînțeles, planul spiritual este foarte important, dar pentru unii simt că parcă sunteți într-o perioadă în care sunteți extrem de detașați, da, de partea aceasta materială a vieții. Unii parcă vă aflați aici, nu știu, într-o perioadă în care călătoriți în locuri mai retrase, poate discutăm și despre locuri mai izolate sau locuri mai încărcate din punct de vedere energetic. Următoarea carte e 4 de cupe. Da? 4 de cupe, uite, poate să însemne și un moment de plictiseală, oboseală, poate simți nevoia să te odihnești mai mult, e ca și cum simți nevoia să te retragi. Da? În unele cazuri simt eu că în plan personal e ca o energie aici de plictiseală, oboseală, poate e vorba de relația de cuplu, da? Care întâmpină aici probleme sau pur și simplu 4 de cupe poate să însemne și un moment în care, repet, simți nevoia să te retragi, simți nevoia să te izolezi. Hai să vedem despre ce este vorba. Hai să vedem 5-ul ăsta de monede, ce spune. Ok. 5 de monede, uite, 8 de cupe. E ca și cum dai la spate ceva important, renunți la ceva important. Pentru unii poate să însemne și o mutare fizică, da? Dar pentru alții poate să însemne și o perioadă în care lucrurile se desfășoară diferit, da? În viața voastră. Mai vreau o carte. 10 de cupe. Pe de altă parte, mai simt aici și o energie cum că vrei să dai la spate, da, ceva anume, tocmai pentru a merge spre acest ideal, da, tocmai pentru a-ți întemeia o familie, tocmai pentru a-ți găsi liniștea din punct de vedere emoțional, pentru că se vede clar și acest aspect aici. Da? Poate să fie și că îți vine cineva în vizită sau te duci tu undeva. Dar ce văd aici este o hotărâre bună, înțeleaptă, pe care ai luat-o. Poate ai primit și niște sfaturi aici din partea unei persoane mai mature, este o persoană cu experiență de viață. Să vedem 4 ăsta de cupe, ce spune. Ok, avem pajul de spade. Aici e cineva foarte curios, da? Cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine, despre situația ta. Poate să însemne și o perioadă în care ești dornic să înveți ceva, să studiezi ceva. Deci e o perioadă bună din acest punct de vedere. Hai să mai vedem o carte. Poate să însemne și o prietenă, da? Sau cineva din jurul tău care e curios, care vrea să știe mai multe. Patru de cupe din nou.
Poate discutăm și despre o persoană importantă din viața ta, care, știu eu, se simte așa plictisită, obosită, e ca și cum cineva întreabă ceva, vrea să știe mai multe și acum fie ție nu-ți place povestea aceasta, fie tu ești persoana care vrea să știe mai multe despre ceva anume și atunci e ca un refuz aici pe care eu îl văd. Dar uite, tot mi-apare hotărârea asta. Hai să vedem în continuare. În primul rând aici avem 4 de monede, da? Ești într-o perioadă în care ești foarte hotărât din punct de vedere profesional sau financiar. De asemenea, văd aici și o perioadă în care ești sigur pe tine, ești stăpân pe ceea ce faci, ești stăpân pe sufletul tău. Apoi avem aici faetonul, o legătură cu zodia Rac, da? Uite, un drum important pe care îl faci. Pentru unii poate să însemne și o veste mare care apare de la drum, dar pentru alții poate să însemne, bineînțeles, aici faetonul și un succes mare, o victorie mare, un eveniment mare. Hai să vedem, 4 de monede, ce vrea să spun. Avem diavolul, o legătură cu un capricorn, deci poate e o perioadă în care încerci să deții foarte mult controlul asupra unor lucruri. De asemenea, poate să fie și o perioadă în care te focusezi, adică te concentrezi foarte mult pe partea aceasta materială a vieții. 6 de monede, lumea. Eu văd aici foarte multă determinare pentru tine. Hai să vedem 4 de monede, ce spune. Pajul de bâte, uite, pajul de bâte, o bucurie. Ești într-o perioadă în care vrei să încerci lucruri noi, vrei să acționezi într-un mod nou, știi foarte bine ce-ți dorești, dar pentru alții poate să însemne și o realizare. Da? O realizare e ceva ce tu dorești foarte mult, lupți de mult timp pentru acest aspect. Că uite, avem asul de spade și soarele din nou. Deci e o luptă pe care o câștigi. Hai să vedem ce spune și faetonul ăsta. Ia să vedem. Faetonul, cavalerul de bâte. Da? Un drum rapid sau cineva care conduce rapid. Poate să însemne și un succes aici legat de un drum, mai poate să însemne și o petrecere la care mergi. Mai vreau o carte. Judecată, foarte interesant. Deci, poate să fie vorba și despre un răspuns pe care tu îl aștepți de foarte mult timp. Pentru unii văd aici ca o adunare de oameni în care o să vă aflați. Da? Mai văd aici și faptul că poți să primești o veste, da? Care ține de o decizie de undeva de la nivel înalt. E o decizie bună, nu ține de tine, da? Dar pentru alții văd că e ca și cum culegeți roadele muncii voastre. Uite, avem 9 de monede, deci poate ieși cu bani pentru unii dintre voi. Sau succesul ăsta, vestea asta cumva te face să crești, să înflorești. Hai să vedem în continuare, care e surpriza acum. Da? Surpriza e regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza are o legătură cu o persoană iubitoare, sensibilă, răbdătoare, blândă. Este vorba despre o persoană care e alături de tine. Da? Apoi avem spânzuratul, o legătură din nou cu zodia Pești. Deci surpriza poate avea legătură cu un blocaj a cuiva sau poate avea legătură chiar cu o stagnare a unei persoane. Mai poate să însemne aici și că surpriza are legătură cu cineva care își cere iertare sau cineva care pune pauză într-o situație anume în care se află. Hai să vedem regina de cupe ce spune. Doi de monede. Ei, surpriza are legătură cu cineva aici care încearcă să dea la pace. E cineva care e prins aici între două activități, două situații diferite. Putem să discutăm și despre o persoană care încearcă să negocieze, da? Sau care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Mai simt aici că pentru unii este vorba despre o persoană care e indecisă din punct de vedere emoțional. Mai vreau o carte. Lumea, avem aici, lumea, da?
Deci surpriza are legătură cu un final karmic, o închidere, o eliberare. Lumea, uite, poate să însemne și un succes foarte mare și tot lumea aici, bineînțeles, poate să reprezinte și faptul că vei fi nevoit, da, poate să te împarți între două lumi, da, între două situații diferite. Hai să vedem spânzuratul ce spune. Spânzuratul a venit clarificat cu împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Ei, surpriza aici poate avea legătură cu o amânare, da? Poate e ceva legat de o femeie importantă din viața ta. Poate are legătură și cu sfera financiară, cu un proiect, dar poate să fie și un moment în care tu începi să vezi altfel ideea de valoare, ideea de stabilitate. Ai văzut și o femeie din jurul tău, fie este o femeie cu un copil, fie este o femeie stabilă din punct de vedere financiar, da? Cineva care cumva trece printr-o transformare, printr-o schimbare. Și avem temperanța, regina de monede, regina de cupe. Da? Poate să fie și că îți găsești liniștea, îți găsești pacea. Mai vreau o carte. 2 de bâte, un drum lung. Sau cineva de la drum lung. Poate e vorba și de o așteptare mai mare. Eu cred că surpriza aici are legătură cu o femeie importantă din viața ta. Poate să fie o prietenă, poate să fie cineva din familia ta. E o persoană care va trece aici prin niște schimbări, da? Destul de puternice, aș spune eu. Hai să vedem despre ce e vorba. Să vedem surpriza. E o negociere, da? Cu disperare. Deci surpriza are legătură cu cineva care fie încearcă să te liniștească, da? Fie are legătură și cu un moment în care tu încerci să liniștești pe cineva. E o persoană pe de o parte disperată, pe de altă parte, știu eu, încearcă să obțină poate un beneficiu sau poate cineva care încearcă să se concentreze pe un anumit lucru. Dar văd, uite, interesant, e și o discuție între două femei. Mai vreau o carte cu spânzuratul, să vedem ce trebuie să știi. O femeie care ia pauză, da? Sau o femeie care, știu eu, vrea să se retragă, mai poate să însemne. Mi-a ieșit cartea norocului, o femeie tânără și gânditor. Poate să însemne și o propunere aici. De la cineva. În privința căreia, uite, stai, te gândești, analizezi pe toate părțile. Hai să vedem ce spun și îngerii romantici în această situație. Îngerii spun așa, uite, prima carte. Este în siguranță pentru tine să iubești. Deschide-ți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Da? Poate să fie și cineva din jurul tău care îți spune că își dorește mai multă iubire, mai multă afecțiune. Exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice. Ei, poate e cineva din jurul tău care îți spune că are nevoie de mai multă iubire, de mai multă atracție, da? De grijă. Și avem decepție, cineva poartă o mască falsă în această relație. Ei, pentru unii poate să însemne și faptul că cineva din jurul tău nu știe cum anume să-ți spună un anumit lucru, nu știe cum anume să învârtă o anumită informație. Și îngerii zic așa, să fii atent la steagurile roșii, da? La acele semne care ți se arată și care cumva tot te împiedică să faci ceva. Pentru unii poate e ceva legat și de bani, de carieră, pentru că văd că și aceste aspecte joacă un rol important în acest moment. Mai vreau totuși o carte. Hai să vedem. Cu surpriza. Mai vreau o carte. Constanță și banii. Poate e vorba de cineva care te amână în legătură cu o sumă de bani sau pentru alții poate să însemne și o propunere pe care o primiți, da? Și pe care e nevoie să o analizați așa din toate părțile.
Și avem o relație și falsitate. Da, poate e vorba de o persoană falsă într-o relație. E cineva care are și un anumit interes aici, din ce văd eu. E o veste mare pe care o primești, da? Fie legată de ideea de casă, familie, fie este o veste, da, care apare de la o instituție, poate să fie și asta. Avem bărbatul și marea consolare, deci poate să fie și că ai pe cineva, da, care te consolează în această situație. Pentru unii pur și simplu poate discutăm de o persoană din jurul vostru care, știu eu, are nevoie de ghidare, da, sau are nevoie de ajutor și atunci vine și vă spune anumite lucruri. Mai vreau o ultimă carte. Da, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Deci aici eu văd o discuție foarte serioasă pe care o vei purta cu cineva. Poate are legătură cu ideea de învățat, cu ideea de profesori, mentori, poate, știu eu, e și ceva aici legat de ideea de relație, de familie. Poate să fie și asta. Dar surpriza pentru tine văd că e bună. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.